salut Gabi, salut Chiriță Denis, salut Cristi! Salut! Așează-te comod și hai să ne jucăm împreună! Azi învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. De la B. De la Bine. C. De la Boston. D. De la Doamne, ce... It's me, Milsugio. Hai mă, dă-o dracu, că mă bate Junior. Auzi, pula mea, care ești, mă? Vezi că ți-o iei de pe munte. Da, că vă arăt și vouă. Deci avem așa just chatting asta, pana mea, eu zic pe tu